Iubiți ascultători, ne aflăm cu Pegasul nostru de luat vederi în Parnas, locuința, proprietate personală a lui Apollo, înălțimea 2280 de metri, antici. Lățimea, socotiți și dumneavoastră, baza mică plus baza mare și împărți la 2 sau la 3 sau la cât sunteți. Populația zei, semizei, muze, centauri, numai lume bună, obiective turistice, o rezervație de ciclopi, pe lângă garajul cu același nume, călcâiul lui Ahile și eu. Dumneavoastră? Da, eu, de ce vă mirați? N-am știut că sunteți din Parnas. Știam că aveți buletin de pământ. Da, dar ca orice vrednic slujitor al lui Apollo, ca și colega Sofocle, ca și colega Plaut, Aristofan, Gică Petrescu, am văzut lumina scenei aici, în Parnas. Uitați-vă, da? Uitați aici, acesta este certificatul de naștere. Subsemnatele muze, în paranteză ursitoare, Talia din partea teatrului de comedie, Melpomena din partea tragediei și Micromena. Micromena? Da, muza microfoanelor din partea radio-televiziunii. Așa, întrunite azi, anul, luna. Stil vechi. Stil antic. Pentru a întocmi fișa de pământ flotant. Flotant? Adică turnee, deplasări, aria. Adică azi aici, mâine în Parnas. Așa, va să zică, pentru a întocmi fișa de pământean Flotan. Așa, noului născut pe nume Dave Rădulescu. am hotărât următoarele. 2 puncte, ocupația actor. Ăsta e din Râsoteca de Aur. Să fie înțelept ca Ulise, rapidist ca Bănică și frumos ca... Aici cred că a încurcat Barza coletele și în locul meu l-a adus pe Horia Căciulescu. Norocul lui, vorba aceea, n-aduce anul Ce aduce bibanul. Da, mă rog. Vă închipuiți ce Hamlet pe sprinceană aș fi făcut cu sprincenele lui? Da, și eu, unde-l prind? Să vedeți, ultima dată l-am prins într-un sketch